Ana, nu ești la sport cu fetele? Nu mă simt prea bine. Lucrezi la referatul pentru cercul de române? Da, și nu iese, mai am atâta de fișat. Uite, dacă vrei, aș putea să te ajut eu. Ce mai trebuie să citești? Chiar ai putea? Sigur că da. Acum totul depinde de dumneata. Da, o atitudine corespunzătoare. Ești de la țară? Unde vrei să te mai plimbi? Vreau doar să dau șampanie. Vreau să mă dezbrac. Dezbracă-te! Excelent! Liniștește-te, puișor disperat. Situația mea materială fiind înfloritoare și neavând absolut niciun viciu, îți cer să-mi fii tovarășe de viață. S-a terminat!